uite și acolo ce a atacat. Exact, vedeți? Exact în insula asta. Gata, ia uitați. Ia, acolo. Ia să vedem. Ia uite ce ciupitură, ce atac. Oleu, ce... ăsta e frumos. Da? Ia uitați, acolo. Acolo, că nu fac eu cu un vob lăvdit, am mai... Ai greșit, nu la cizma mea. Apa este puțin cam tulbure față de obicei, a și plouat sâmbătă, a și crescut puțin. Aici unde stau acum nu era apă, era nisip. Puteam să mă apropii foarte mult de copăcei de pe marginea cealaltă. E puțin crescută, cum am zis. Mă aștept să se fi mutat clenii de pe un loc pe altul. Adică aici, cel puțin, când am dat la ultima partidă, era micuță apa. Adică am încercat și nu am prins niciun clen. Dar acum văd că e mult mai crescută. Adică mă mut și revin de pe celelalte locații. Aici parcă a mai scăzut. A crescut într-o parte și a scăzut în cealaltă. Da, aici apare puțin mai scăzut. Ne mutăm în alt loc. Aici se pare că a făcut cineva o intrare, că nu era. Probabil să ia niște nisip. Hai să vedem. Uite, în locul așa în față, unde s-a format golfulețul ăla din lemne. Acolo, tura trecută, fără să exagerez, am avut clean după clean. Frumușei clenii. Că este un fel de, să zic așa, un fel de piscină, da? Un fel de golfuleț unde peștii stau, da? Și aici e limita curentului. La limita curentului. Pentru cei care tot întreabă de locuri, vreau să vă spun că chiar dacă într-un loc ai prins într-o zi, da? Să zic foarte, foarte, foarte mulți pești, e posibil ca a doua zi, dacă vii, nu vine să cred. Ok. Da. Tocmai ce voiam să vă spun, că e posibil, dacă vii a doua zi, să nu prinzi nimic. Absolut nimic. Pentru că nu-ți garantează. Cleanul, peștele se mută, cleanul se mută. Da? Da. Leu ce l-a urmărit. Da, încă este cleanul aici. Ceea ce e bine, mă bucură. Mă bucură că e aici cleanul. Mai insistăm. Dacă nu vrea la wobblerul ăsta pe care eu am mai prins, îl schimbăm, încercăm cu altul. Că altă chestie, nu tot timpul vrea la aceeași culoare sau o să ai o urmărire, da? Dar nu și un atac, nu finalizare, știi, pentru acea... Uite, am atacuri micuțe, da? Dar este... E mic. Trebuie să-l facem pe la mare să iasă din... Ia uite, altul. Trebuie să-l facem pe la mare să iasă din cuib. Gata. Ce vă ziceam? Exact ce vă ziceam. Uite ce frumos sunt. Uite ce frumos sunt. Da? Deci exact ce vă ziceam. Sunt niște clenoci foarte frumoși. Da?
Foarte frumoși acești clenoci. Țineți bine întotdeauna. Da? Cleanul e mai special, așa mai e bătăios mâncarea al tata. Hai. Și da, acum. Ei, da, uite, a făcut și ce face. Hai că-i dăm drumul la micuț. Hai, go! Îl lăsăm să se ducă așa la vale, să nu-i anunțe pe băieții ăștia care stau aici. Și mai continuăm. Uite, acolo e un clenoc mare. L-am văzut că a agitat mare. Poate e mare, cine știe. Sau cât ăsta pe care l-am eliberat acum. Și nu fiți descurajați. Încercați de multe ori cu același wobbler. Da? Încercați în același loc de multe ori. Insistați. Și așa, la marginea curentului. Da? Și o lăsați așa ușor. Dați ocazia să atace. Uite și acolo ce a atacat. Exact, vedeți? Exact în insula asta formată, pentru că după această insulă este apă. Da? În insula asta formată s-a aciuat și a făcut cuib și s-au format și aceste mici golfulețe, da, la marginea curentului și acolo stă. Nu e mare apa, să știți. Gata, ia uitați. Îi dau și lui ocazia să vină, să atace, da? De asta ziceam, nu... Ia uitați, altul, foarte frumos, da? Deci încercați să nu... Da? Încercați să nu mulinați foarte, foarte, foarte repede. Cel puțin în perioada asta. Da, băiatul. E imediat. Du-te, în partea opusă. Ai greșit, nu la cizma mea. Ți-a că stă la cizma mea. Hai. Hai să mai încercăm. Tot așa sus acolo. Da? Și lăsăm așa ușor. Ia uite. Deci a venit efectiv, asta lângă el și nu a atacat. Până în mal aici. Gata, ia uitați ce. Hai ce atac. Mamă. Ați văzut? Ați văzut? Exact acolo, unde este verdeața aia. Ia, acolo. Ia să vedem. Ia uite ce ciupitură, ce atac. Aia, ne-a întors-o, ne-a dat-o peste cap. Da, acolo la verdeața aia. Oleu, ce... Ăsta e frumos. Ăsta e frumos. Întotdeauna, nu vă grăbiți. Da? Ia uitați. Da? Nu vă grăbiți, că n-aveți de ce. Ușor. De buză, regulamentar. Ușor. Uitați, să lăsăm puțin lanseta. Pentru că ăstuia vreau să-i fac și o poză. Dar trebuie să mă spăl mai întâi. Ia uitați. Stai băiatul, stai, că nu vreau să te scap. Vreau să te arăt aici la băieți. Da? Un clenoc foarte frumos. Da? O să-i dăm și drumul. Ca de fiecare dată, așa cum am învățat. Știu, e gustos, dar catch and release este soluția. Da? Încercăm un calmă.
Lean foarte frumos, îi dăm drum. Facem și eliberări, așa. Vă mulțumesc că sunteți alături de mine. Știu că am mai postat de foarte mult timp. Dacă v-a plăcut videoul, vă rog frumos să îmi dați un like, un subscribe. M-ar ajuta foarte mult. Încerc să cresc și canalul de YouTube. Fire întins să aveți!